Mai stai, mă! Cine? Du-te așa de față. Dați-mă, mă, din casa telefonul de spun. Cum e cu... Uite ăla care vine! Ăsta cu geac, ăsta! Ia și fă un dans cu el! Ia-l ca un porc cu mare! Fă un dans cu el! Uite-l ăsta, ăsta e! Bagă-și pomul ăsta ce faci așa? Să-l faci lângă ea, mă! Să mă pune lângă ea! Uite ce face! Bane aici, matale! Hai să mă... Trage și pe aia, pe aia nu, trage și pe aia de acolo. E aia de acolo. Florentina Salam. Dar de ce ai venit cu pistolul acolo cu răgarul? Valerică, de ce ai adus pistolul acolo? La mine pistol. E unul nou și n-are, de-aia de permis de portarul. Uite-te, toarce-mă cu fața la ea, mă. Ești bună, te duce la Târgoviște. Dar la cine dracu să ne uităm? Nu mă uitau la auri. Nu pot spune auri ca la pola? Le-ai știu ca aia ce bani. Star de YouTube. Să vezi cum te vezi la televizor. O bagă pe internet de acolo. Hai, bă, cum merge.